Salut! Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să facem un grătar cu Darius. Mi-am ușit unul mașina și stai să zic. Acum să trecem să boda ce mi-a pus să la mașină. Nu știu, că în fine, nu trebuie nimic. Și trecem să o să tai. Ok. Acum, salut, Dar, ce faci? Vrei să mergem la un grătar? Mă și da. Sper să dați și voi like-ul în urmărire. Sunteți? Hai că te aștept. Mă, că până viitor niciun. Dacă vă întrebați de ce stau cu farul aprins, îmi place mie așa. Și dai. Dar ăștia mi-am cumpărat și o mașină și de-al dracu mi-a bus și mașina, mă. Nu. O să o duc astăzi la mecanici. Aici. Stai așa să pun pe GPS-ul mecanic să zică să-mi repare și mie asta. Vină. Așa. Ce? Nu ții microfonul pe microfon. Benzină ai? Hai că am. Bă, dar chiar să cumpăr mai mulțumit. Da, stai așa că știu eu. Da, e departe. Stai, luăm un Smith, mă. Vezi că nu te auzi bine. Hai să luăm și aici cola, bere. Uite, hai să luăm și o pâine de aici. Hai că da, așa, să aleg. Hai, luăm și de la, iau și ceva dulce. Iau și niște chipsuri. Bă, nu, vreau să iau un cola, o bere și așa. Cât face? A, face 2000? Ok. Stai așa că văd acum. Gata. Hai. Haide mă că am cumpărat. What? Hai că mergem.
Wow. Hai la mine să facem grătar. Nu mai simplu, la mine este și... Mamă, ce departe. Cum naiba, mă? Hai că te aștept pe aici. E 6 de ăsta frumos. Am dat pe X6. Am dat, am dat vreo, ce, gata? Haide. Haide, bă! Mă, dacă ți-e zgâriat o puțin o repart o altă dată. Unde ești, mă? Ești în față. Haide. Mă urcă la mine. Lasă mașina la mecanic și urcă la mine. N-ați văzut. Orientat. Avem, bă. Ia uite. Avem 50.000. Hai, lasă acolo, hai, lasă. Lasă, urcă încoa. Ce-ai făcut, mă? Te doar de mașină. Da, mașina am făcut. Mm, mm. Avem puțin. Te duc, te duc. Dar după ce facem grătar. Nu, ia azi mă de clasă. Nu o să facem grătar în curte, că dacă ia foc, e vina ta. Exact, și nu vreau să am probleme cu poliția. Mai bine facem aici, afară. Uite aici. Stai așa să scot bagajul ăsta. Gata. Am pus aici. Stai așa să iau niște bețe de aici. Că știu că sunt așa. Mută tu, bebe. Mă pun aici. Am și bețetă. Bun. Hai să stăm. Și ce mai zici, cum ai zis?
uite, focul ăsta și cum. Bă! Da, hai să